Te-a cu... Bă, vedeți că mi-a dat crash cu căul. Nu se poate. Da, crezi Nu cu se cău, poate. mă. Bă, nu-i dați, nu-l omorâți, bă, nu-l omorâți. Nu Nu-l trageți în mine. omorâți. Hai mă să luăm dropul. Nu fiți de aia. Nu văd nimica. Nu fiți de aia care pute. Bă, da, spargi ziful, bă. Nu, stai bă. Nu, ai. Nu, da, șefule. Ai mori. Mâncați-și gura ta. Bă, perfect, vă rog eu, ca să te întâmple la tine. Deci, omul că stă acolo, bă. Ca să mă auzi, ca să nu mai dăm ăla. Deci și tu mor? Hai mă. Deschideți mă safe-ul ăla nebun. Bă, ridic ceva loc ca să Aveți. fugi. Bă, dacă Fugi, tu ce aceea, faci cu fugi, creștere, fugi. mă, de consumi atâta? Nu știu de unde să iau. Că mă doar 41. Mă lași, iau ce fuge, bă. Bă, sunt blocat Și în mie doar la safe. feed-uri gen ăsta, Ce baroburi. fugă? Ca să-i dăm TP, te rog. Hai, explodează, Ăla nu e merge. Ia. Mor. Repede, ceva și fug. Furiți, bă. Mor. Oooo, ce-a luat nebunul la caș. Da. Ești mort. Ia. Nu sunt mort. Hai mă. Ce Dacă faci? știu, nu sunt încet. Ești încet, ia. Bă, ăsta a trecut pe lângă. Hai, speed! Yes, Ia, yes, acum yes, îl like when I step Pas on cu the arma gas. asta. Ce fugi ăștia, bă? Cât dai cu asta pe cap? Nu știu, cred că 500 și ceva. Ce mi-a uitat pe ăsta că nu l-am văzut. Mor, mă, hai. 500 și ceva. Nu cred. Așa mă. Și poți să și cumperi? Bă, e unul tur. Da. Da, la AVP-ul, la sniper. Mamă, ia să Mamă, văd cât uite ai. pe la Ia, ureche, mi-a cât ai, uitat. cât ai? Ești mort. Fugi, Ești da. mort. Cât dai? Tu de Lorenzi. N-am văzut că nu i-am dat cap. Ma Lorenzo, ritardi, Lorenzo. Lorenzo. Hai, păi, bă. Da, la Haide. Orange a primit RPG-ul de acolo din safe, eu nimic. Haide, mamă, mor. Bă, nu mai trage, nu fi de ăla. Cât de ca Știi ce armă a primit și Casi? Ce mă moară, Casi, ce ăla cât de pe cap? 1000! Bă, vrei că mă moară. S-a terminat, băieți. Dă-te. Și bazuca Ia uite. 2500 Pe și tine, ceva. Nu doar Vrei atâta, să nu fii știu mai cât dă. așa, na? 2000 și ceva la What? RPG-ul. Nu știu cât dă. Ce văți acolo? RPG-ul 2000 și ceva. What? De unde mi-au Nu știu, damage? chiar nu știu. Bă, de unde mi-au damage? Nu, Uite, fi de mapă. la, nu trage. Nu Arma trage, asta cum bă. se numea, mă? Atacă. Nu Care, trage. Asta doare Casi. Nu trageți. Casi nu știu. Băleu. E ceva... asta nu De știu. arma asta trage, de bă. ce A, e bă. SF, Bă, e frică de SF Asta Tempest. se fătea și e rifle, da? Bă, e frică de mine. Da, da, aveți eu pe, dă 300 pe Da, cap. da, și și Bă, e bă, frică știu de că e. mine. Lasă Deci dacă folosit nu la venea acolo ăla să mă moare. Care are drop-ul să-l dropeze, că vreau și eu Stai ceva că nu ți bun. arată acum, ți arată după ce se De la termină. bună. Mamă, vine pe mine asta. Bă! Hey, A Todd, venit pe you mine. have snowball. Place it on the wall. Place it on M-a the arată ground. și pe ăsta cu engleza lui. Băi, Your bă, asta best nu știe English, bro. cum. Spune-mă PlayStation, Press e English. bun. Press again, Aoleu. click. Press click. Ok, good. Laurențiu. Nu cred. Bă, du-te mă. Nu știu să mai joc. Ba, lasă-mă și pe mine Lore. aici. Nu. Ba, dar Nu lasă-mă trage. și pe mine, mă. Unde vrem să Unde stau? are arma aia? Cumva a cumpărat-o? Sau e de tot acasă? Vrei bazuca? Nu, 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 tu cu ea. Fugi, fugi. Vreau eu bazuca. 300 lei. Bă, dar unde a pus la dropul? Afară este? Cred. De fapt, stai, tu ai gold, ai gold. Cred, bă. Eram fugi. sigur. Bă, dar nu Atunci campați dă-că și dai voi o dropul. bază. What? Nu se Că poate. aveai mult Nu damage. campați dropurile. Nu, hai, dă-i. Dădeam dublu damage ăștia. Dar tu cât dai cu acum ai cu ea? Nu știu. Nu știu foarte bine. Haide, cu aia, nu mai campați dropurile. Dă ceva, dă Cred că ceva. dai vreo 700. S-a dus la tine. Bă, dar stai, ăla că ce lasă-l pune ăla, mă. Aoleu, vă ăștia unde mai intri vărule? Hai să vedem. Mamă, ești nebun. Tu cât te Uite vezi și-a cu pierdut XP-ul așa ăsta? armele. Bro, drop me. It's mine. Oh, It's about drive, it's about power. Dispres. Vrei să iau eu, Cât te vezi cu wow. XP-ul ăsta? Put in the work, put in the house. Ce? Dar cât te vezi cu XP-ul ăsta? XP-ul ăsta l-am făcut în... aproape în 50 de ore, cam așa. Ah. Bă, eu zic că e bine. Vrei să îți dau bazuca să-i scât dă? Da, iar, da. Păi Dar știu dai că da. înapoi? Nu mai trebuie.
Sincer, chiar nu Te știu rog, cât de să-mi dai am înapoi. n-am M-am folosit. bășit pe Casi, m-am bășit pe Casi, hai pe el, că și-a luat de mine. Mai are 34 parcă. Hai mai cât dă pe cap, așa o întrebare scurtă. Poți să-mi dai Cât înapoi îți mai basica, pe da? cap, Stai. Casi? Cu SFT pistol. Bă, Hai, gata, Bă, gata. dar chiar nu era niciun drop bun pe bune. Stai un pic. Cine e Te l-am ăsta? lovit? Perlica. Perlicuț. Ia să mai vine unul. Gata, Ia. Gata, să-mi dai. Ia. Let's see. Că am E scos bună câțiva basica? cu ea. A rămas doar... E bună? Unde e Casi? E la ăsta. Cred că mai bine îl omorâți pe Laurențiu cât de repede puteți. Sau dacă... Că s-a dus ea. F4, Tati, you dacă have to știi să press mă F4. gândesc M-am la blocat. fel ca F4, M-am ok? blocat în domnul! Mamă, Laurențiu, du-te în jos! Vrei să te priveliște, frate meu! I don't... Frumos, Yeah, frumos! Todd, so you got to press the F4 button on your keyboard and you can get your power, okay? I Laurențiu, don't hear mă you, fusa bro. ta! Okay, look in the chat. Okay. Yep. Oh. Only a... Dropează și tu ăla dacă Yeah, tot only mori! F4, only F4. Okay, thanks. Hai că pun și eu drop-ul, da? Cum băieții? Nu pun! Am pus drop-ul. Prea târziu, că o să venim noi. Să-l mâncăm. Nu. Spargem un laser și venim. Go on the drop, man! Vino repede. Toți pe dropuri! Mâncați-l! Păpați, mâncați, că e bun! E papa bun! Oh, Casi! Uite, aici marchez eu teritoriul cu o bășină! Doamne, vede! Și dacă te-ai fix de aici? Stai mă și să... Pe 90. Va trebui voi infecție! Casi! De ce ne-ai zis că era acolo? A furat ăla armă, ești proști! Am văzut I-am dat cuțit. AVP Și-a dat antidot pussy. și... L-a făcut pussy. Mai e ceva arme pe casă? Oricum nu știe engleză. E... Bă, mă moară cu La gazul, mă, pe drop bune. sau ăla le-ai cumpărat? Pe ăsta, mă. Ajutor? Un zombie, ceva, ajutor? Pe bune, mă, că nu te vedeam, vere. Ajută-mă să sparg asta, nu te Bășina vedea e pe bășina. Lasă-o, bă, de-aia acolo. Bravo, deci GG. Sunt prea rapid, bă. Deci zombie mai rapid. M-am obișnuit cu ăla. Și... It's about drive, it's about Puțin fun, m-am we mișcat stay și am hungry, intrat we de clasa. devour. E clar. Am dat bășina Se aia simte degeaba, diferența că de viteze. se simte și... Să vezi cum aș Simțire vrea de bătării mișto. 6 командир level. Să vezi diferența acolo. Мене вище да причешали завършването, брали да видим. Ce vrei asta, mă? Bă, din respectul, știi pe copilul ăla Dark? Ăla tot? Știi ce a Cine? făcut? Da, că ăla. Știi ce a făcut? Da. Ce? Mi-a pus numărul meu pe OLX terminatul. Ți-a pus numărul pe OLX? Da. Să-ți cumpăr haci. Cine te-a sunat vreunul? Nu, pe bune, chiar așa am pus. Știi, mă, te-a sunat Vând vreunul? barcă cu lapte bun. Ai fost sunat? Da, odată. Da, am scăpat repede. Că l-am amenințat că Am dacă nu... am bulgarul, unde-l Că dau? l-am amenințat că Ai dacă nu... burgerul? Bă, l-am Dă-l amenințat că aici, dacă dă-l nu aici, schimbă dă-l ăla... Can I know my balls in your job? Dă-l... Mamă, ce nesimțire. Can I put my balls in your jaws? Eu, jos. Balls in your jaws. Can Bă, stai să ne postăm asta. Da, să ne postăm asta. Dă-l pe ăsta unde vine! Tu știu de finit! Dă-te, Mafia! Dă-te, pleacă, că o dă cu mafia, Alaska. La El Mafia! Meti doi, Alaska. Mafia! Meti doi pe asta. Mă, pică drapurile jos! Allah Akbar. Mamă, Bă, s-a dă dus. uite-l pe Casi!
Bă, tu de unde ai apărut? Aoleu, dar ce l-a prins de... Ma, uite, era... Nu era... Uite acolo, un drop. Acolo sus de Nu tot era top. nimic aia bun. Ce? Dar și pe ăsta vrea E, să păi plece dacă și nu el. mă pășesc eu... Uite, e un drop aici, sus de tot. Cum de acolo? Da, nu pot să ajung la el. Hai că-ți dau heal antic. E țeapă. Vino sus, te rog, E vino sus țeapă ca să dai orientală. kill. Păi ești? Păi sunt aici lângă tine. M-am speriat. Tu Nu mai lasă acolo, puneți te aici bate că dropurile dai. că se bucuie. Puter, m-am împins cu grenada în laser. Bă, dar e healer-ul ăla, bă, Scuze! Stai așa că le dau o mașină. M-am boșit grav. Hai să vă salut. Bă, mă zici că te fuzi, nu că te bășești. Jur, Adevărat? o să ne încurc. Eu pot să fac sunete de alea. Care trage mine? Ia. Ce ai mă la perlic? Hai, să-ți dau eu heal. Bă, uite pe perica meu. Hai că mă bag Bă, ăsta. părlită. Mamă, dar cât damage au, Părlită, mă. mâncați-și gura. I-am aruncat-o. Dă prea mult damage, Stai n-am așa că mă duc la ăștia de aici, le dau o bășină așa de control și mă duc la perlică. Mă rog. Mamă, cât damage dă. Aveți grijă că dă mult damage. Bășină de control. Dăm un damage Nu pe de cred, mare i-am dat bombă. un hit. Te lăsa bărlogul ăsta Nu mă mai pot 300, băși. ceva gen. Tot la fel. Ce trage la... Nu Mamă, am la mai loc mare era decât la un cer, da? oriențiu refuz să cred. E sportul de aia la vlăduț. Rocket la un circoaie. Vă dau un smoke. Mi-a dat mare bombă de înghețare, mai am un 11, hai. M-am plecat, băieți. Hai că mă plec. Corporația Wash. Și tot servera. Așa, prâșcă, bă. Gucci, Prada, Gucci. Gucci Prada lui, Prada lui, Gucci Prada lui. Gata, bă, space. Cox. Cox, Raca pune stupici. montan. Eu nu. Am zis că nu frate, bă, când noroc să am, mă. Care a ales snowball-ul? Nu știu. Mâncare gura. Nu Ăla, știu, dar- introduci. Eu am un Băi, bol, dar n-am introduce-le. nevoie de snow. Așa. Eu am două boluri, fără... Dar nu Și știu eu de am snow, nu? Și am două. Nu, Eu am 3. Fugiți, mă, că vine. Eu am 3. Oh! La, pleacă de aici, puți. Pute. Brânza pute. Brânza de la Bă, pe mine ai băgat Ăsta laser în să cap. fix pe mine, mă. Ți-a băgat laserul în cap să mor eu. Ce prieten faci. Ma, N-am apucat, bă, să iau nimic. Mamă, Ce șarpe e ce-am copilul luat ăla, în doar. toate. Oameni falși, oameni falși. mi-a pus și numărul Polix. După l-am pus și eu. Pelica. După vreau să dau la Hello, Polix. man. No, ok, no. Nu eu. If not, no. A picat Kovatski. S-a dus. Bă, dar nu vă mai sinucideți, bă, așa în laser. Nu mai fiți bulangai. Bă, nu mai De ce vorbește mă urât. mă, n-ai argumente? N-ai argumente. Mă, dacă nu pot să... Tu piși bărac așa cum așa. Tupici, căpuți. Tupuți. N-ai Am argumente. picat ăsta. Și-a Bă, picat și iară tu. pic eu, mă. S-a Bă, dus. cât bulan ai, du-te. Help. Fă-l eu ce e aici. Pe tine te... Ati, bă, să-mi bat pula. E, pe cine, mă, n-am alte arme? N-ai ce Man, discuta thank cu you, mine, thank you, n-ai thank you. argumente. You save my... N-am încărcat aici, prost. Așa, bravo. Asta, I'm sorry, man. Everywhere. Zombies. ce vrei, vezi, mani. Păi da... Bă, vă calp pe perloat. Bă, raca și iau prin stânga. Prin stanga? Unde prin stanga? Prin stânga, pe acolo, Bă, când uite dă pe ăla. ăsta în laser. Iau prin stânga, mă, tanga, nu stânga. Tanga. Dacă mă peolează. Că n-am voie... Viol, stop, viol. Bă, îmi place flor. De ce nu mai ești gras? O întrebare. A slăbit. Acum sare mai tare. Coronavirus. Ce are la mă? Do you want me to leave? Bă, cine are coronavirus? Eu. Eu? Pelica. Do you want me Ok, to leave? hai că mor. Ok.
Am mers la sală, băiat. Nu dai cu ea. Aruncă, te rog. Aruncă arma, te rog. Haide, atacă aici. Mersi. Haide. Mersi, fiindcă ești tu. A murit, s-a dus. Dar ce s-a întâmplat, A mă, case? bubuit ăla. Mai, m-am boșit. Am omorât cu boșit. Bă, înțeleg că cam toxic cu bășina asta, dar nici chiar așa. Înțeleg că am Ia mâncat. mine cu bășina aia, ia hai încoa, ia, uite, trag. Unde ești? Aici cu bășina dacă ești șmecher. Păi unde ești? A, acolo, ok. Mie mă arată că tu ai pus ping-ul peste mapă, dar poate e partea ta. Uite că tu faci ce Hai că-l face. basă pe ăsta. Ce mă, Hai mă că bat? nu-l bați. Mai avea 0 aș pe mult, mă. Ce? Stai! Bă, stai Poftă bună așa. dacă mănânci. Hai, atacă-l. Așa. Hai că mai puțin să Bă, dai. mor de la bășină, bă. Dar nu vrea să moară, mă, de la bășina aia. Număr de la bășină, vere, cam și armura pe Îi tare. place bășina, de-aia mi moare. Eu în timp ce te băteam mănânc, în momentul ăsta mănânc și am bătut în timp ce mâncam. Rușine. Bă, așa am bătut și eu 4 când mâncam shawarma. Băi, dar Îți permiți? shawarma e tot n-a picat bună. Wow, poți să devii poți să faci bankrupt, poți să pierzi tot. Pentru că Ia, tocmai nu despre știu. asta, ce sunt eu? Cine are bășină bună? Cine are? Salut! Bă, vezi că e snăbună. Mamă, rău, Mamă, rău, să că e afecat. Raul! Nu! Raul! N-ai văzut, domnule, am dat. Ne argumente. Hello! Paschi! Bă, m-a sabotat el. M-a sabotat Mamă, ăla. cui că sunt la mine, bă? M-a sabotat propriul meu, cu echipier. Atacăm și Propriul undeva meu, toți, ca camarad. pot să dau heal. Bă, heal dacă este contos undeva. Care m-a sabotat? Care da cu ăla? Cu bambanul. Intră în Foșta. ăștia, intră în M-a ăștia. sabotat foșta. Cum? Că dai, da. Tac, Între ei atac eu. Mamă, dar mai venit mult. Pune laser. Kill him, man! Bă, a trecut pe lângă... Ne, bă. Mă feresc de zombie, nu mai vrea. Și mă prega. Așa, mori, că meriți. Dacă aș intre că dau eu heal. Hai, mă, Mă dai. zic. Mai departe, am mers. Dă-i. Dacă mai și dau ce cu heal-ul, e bălcat, nu facem. Dă-i heal! Da, mă, dar mai heal! Dă-i pe el! Bă, ăla, hai, Să mă feresc de zombie, nu mai vreau. Doar, uite de așa, am fi de Uite, așa. acum mi s-a apucat mine. A fost multe zile. Trebuie să fie și grind-ul, că dacă nu e grind-ul și e tot ușor, nu mai e fapt. Mie totuși mi-e place să grindez și să mă chinui să fac XP. Sincer. De ce a Aia e făcut ăla partea cu distractivă. Ăla e tot fanul. Mamă, cine a făcut mă sunete de orgasm? Helena? Can I get a... Oh yeah! Oh yeah! E cu mine aici! Dar du-te odată! Ce faci? E la mine! Pe La mine! noi! Nu s-a auzit Padonis, mă? Du-te dracului! Mamă! Adonis, ne supărăm dacă mai înjuri baba. Vai. Ca să știi. Ok? Bă, da, de mult am mai auzit asta bună, sănătoasă, când e suflet. Dar du-te odată, ce faci? Are cineva snowball-ul să de drop? Da, aici jombalei. Bă, dar vedeți că Gambale. zombie spate. Nu sunt zombie în spate, nu sunt. Zombie n-au... Ai, am căzut. Zombie n-au în spatele nostru. Iana, am 99 pe easy. Să mă fărăți de zombie, nu mai vrea. Pe mâine la vaccinul și mă preda. Antidotul, bă. Antidot, așa.
Ești doar care iară. Nu, că m-am gândit la corona și de aia. Da, eu... Ești vaccinat? Cât te duci? Da, e bine. Nici nu m-am vaccinat. Da, am făcut ca pentru mine la unul și căcat, dar să nu făceam nici mă. Dar ce, te-a obligat aia? Nu. Dar gen că dacă la noi n-ai, aveai 69 și așa, trebuie să ai vaccinul. Peste tot, la terase, Așa. la terase, la mall, știi, și na. Da, da. N-ai unde să mai ieși în oraș, știi, după. Da, unde să ieși?